Mi-am luat Dacia Duster pentru că sunt o fire dinamică, îmi doream o mașină care să-mi ofere libertate de mișcare și să fie în același timp economică. Dacia Duster va fi București-Viena la Târgul de Crăciun. Suntem siguri că Dacia Duster va face față drumului înzăpezit și La vreme de toamnă, octombrie 2013, la București, Romexpo, într-un cadru specific evenimentelor Dacia, dar în ton cu vremea crizei, fără fastul de altădată, a fost prezentată ultima realizare Dacia, noul Duster. Astăzi Dacia încheie un tur de forță, 8 modele noi lansate într-un an și jumătate. Discutăm de Duster, noul Duster, și avem de-a face cu, pe de o parte, elemente ce provin din vechiul Duster, care l-au făcut un succes, și mă refer aici la capacitatea de off-road, mă refer la raportul preț-prestații imbatabil, mă refer la robustețe, dar avem de-a face și cu multe elemente noi. Haideți să vi le spun câteva dintre ele, că o să stăm toată noaptea. Un design exterior complet restilizat, o grilă nouă, o grilă frontală ce afirmă forță, inovație. La interior modificările sunt mult mai profunde, avem o planșă de bord nouă, avem un sistem media-nav integrat, un sistem de multimedia integrat, o funcție EcoMod ce permite optimizarea consumului, asistența la parcare, cruise control, tapiserii noi și multe alte lucruri. Are dreptate domnul director de marketing, Dusterul s-a înnoit. Avem desen nou pe față, interior și ne bucurăm, iată, în continuare de spațiile generoase ale Dusterului. Noi, de la Mioveni, l-am abordat pe directorul general de la Dacia, domnul Jérôme Olive, cu ce ne doare. Așa că l-am întrebat dacă realizările Dacia, dar și vânzările, cererea pieței, permit menținerea capacităților de producție de la Mioveni și, desigur, masa salarială actuală. Donc, je vous l'ai dit tout à l'heure, pour 2013, on prévoit plutôt un niveau de production qui va être record, qui va légèrement dépasser le niveau de production record qu'on avait atteint en 2010 au lancement du Duster. En disant cela, je tiens à féliciter et à remercier
l'ensemble des salariés du groupe Dacia, l'ensemble des salariés de Mioven qui participent activement à ce succès. C'est bien sûr par leur travail quotidien, par leur implication quotidienne que ce succès est possible. Seul, je ne peux rien. Ils ont un rôle essentiel pour construire ce succès. Et donc, quand on parle compétitivité, productivité, quand on parle salaire, et M. Ghosn l'a rappelé, y compris au syndicat lors de sa venue la semaine dernière, les augmentations de salaire, elles sont normales. C'est une demande normale. Ça existe dans tous les pays, ce n'est pas une spécificité de Mioven. Le point important, c'est de mettre en perspective les évolutions de salaire et la productivité réalisée du travail. C'est ça qui est important. Et donc, notre préoccupation ensemble, avec le syndicat, avec les salariés, c'est de s'assurer qu'on continue à améliorer la compétitivité du site en faisant en sorte que la productivité du travail soit supérieure à l'augmentation des salaires. C'est une condition sine qua non pour construire le futur de nos usines à Mioven, pour avoir des activités pérennes. Bucuroși să aflăm că nu avem decât motive de satisfacție. Oamenii de la Dacia, neavând motive de îngrijorare pentru viitorul lor, l-am rugat totuși pe directorul general, domnul Jérôme Olive, să ne confirme dacă e adevărat sau nu zvonul potrivit căruia, în cazul în care sindicatul va continua să solicite majorări de salarii și eventual se va recurge din nou la greva deja obișnuită de primăvară, atunci Renault ar fi gata să mute fabricația de la Mioveni, potrivit unor afirmații ale președintelui Carlos Ghosn? Je n'ai pour ma part jamais entendu M. Ghosn dire ça, donc je ne peux pas souscrire à cette rumeur. Monsieur Ghosn a réaffirmé auprès des syndicats, auprès des autorités roumaines, y compris que Tanger a été créé pour un besoin de capacité, que bien sûr cela générait un challenge entre les sites de Pitech et de Tanger, avec bien sûr une logique économique d'affectation des voitures. Ce qui est clair aujourd'hui, c'est que on a une réalité de la compétitivité de Pitech qu'il faut maintenir, de l'importance de partager une évolution cohérente entre l'augmentation des salaires et l'augmentation de la productivité. C'est un point clé, mais ce qui est demandé par notre président, c'est de continuer à améliorer la compétitivité de Pitech. Il n'y a pas de propos qui visent à dire que demain ou après-demain, en fonction de tel ou tel événement, il y aura des décisions de prise vis-à-vis de Pitech. Am solicitat și date despre cifrele de fabricație Dacia la nivel mondial și despre ponderea uzinei de la Mioveni în totalul producției de modele așa numite din gama Entry, care chiar dacă noi le știm de Dacia, ele nu se vând doar sub logo-ul Dacia peste tot în lume. On produit cette année autour de 340 000 voitures de la gamme Entry chez Renault, à Mioven. Le total de véhicules produits de la gamme Entry dans les 12 autres usines à travers le monde, qui sont vendus badgés Dacia en Europe et sur le pourtour méditerranéen et badgés Renault hors d'Europe, représente autour d'1 million de voitures. Le total est d'1 million de voitures. Așadar, uzina Dacia are o pondere de 34% din totalul autoturismelor din gama Entry, fabricate în uzinele Renault din întreaga lume. Povestea Dacia a început însă aici, la Mioveni, dar despre această poveste vom vorbi mai pe îndelete cu altă ocazie.